Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Când două figuri emblematice precum Zlatirkoglu și Halil Ibrahim se află în centrul unui vârtej mediatic, ideea unui rămas bun devine inevitabilă. Cu toate acestea, ceea ce pare a fi o separare sau un sfârșit, în multe cazuri, este doar un nou început, o transformare pe care doar cei din ochii publicului o pot înțelege. Lumea i-a văzut împreună, iar acum, ca un cuplu care părea destinat să facă parte din peisajul inimilor frânte, plecarea lor din viața publică a lăsat mai multe întrebări decât răspunsuri. În această tăcere pe care ambii actori au ales să o mențină, apare un sentiment de abnegație. Au decis, în propriile lor condiții, să se retragă din lumina reflectoarelor care i-au urmărit atât de mult timp. Dar întrebarea rămâne, și-au spus cu adevărat rămas bun sau doar caută o nouă direcție în viața lor? Răspunsul nu stă în cuvintele lor, ci în modul în care fiecare gestionează despărțirea, ca pe un act de a renunța, dar și de a se reconfigura, de a se reinventa fără greutatea a ceea ce au fost odată împreună. Nu este ușor pentru cei care trăiesc sub prisma constantă a presei și a rețelelor sociale să rămână calmi în mijlocul zvonurilor. Halil Ibrahim, care a fost întotdeauna văzut ca un om de puține cuvinte, a ales să păstreze distanța. Despărțirea nu a fost efectuată cu o mare demonstrație de emoție, ci cu o liniște care i-a lăsat pe mulți să se întrebe dacă dragostea dispăruse cu adevărat sau dacă pur și simplu protejau ceea ce a mai rămas din ceva ce a fost, la un moment dat, atât de real. Pentru Zlatirkoglu, procesul de separare a fost și mai liniștit, un pas înapoi pe care l-a făcut cu ochii ațintiți asupra viitorului ei. Zlatirkoglu, cunoscută pentru personalitatea sa rezervată, nu a fost niciodată o femeie a gesturilor mărețe. Plecarea lui Halil Ibrahim din viața ei a fost o decizie mai degrabă introspectivă decât publică, ca și cum ar fi căutat în interior răspunsuri pe care doar ea le-ar putea găsi. Renunțarea la sine a lui Zlatirkoglu nu este doar o modalitate de a accepta sfârșitul, ci și de a-și găsi locul într-o lume care a văzut-o întotdeauna prin prisma unei relații. Alegând să se retragă din lumina reflectoarelor, ea își oferă oportunitatea de a se vindeca, dar și de a se redefini cine este, în afara umbrei a ceea ce a fost odată. Halil Ibrahim, la rândul său, a urmat o cale similară, iar atitudinea sa pare să vorbească de la sine. Tăcerea pe care a ales să o păstreze după separarea de Zlatirkoglu a fost interpretată de mulți ca un act de predare, dar alții o văd ca pe o strategie personală. Poate că ceea ce i-a marcat cel mai mult viața publică este modul în care își gestionează imaginea, fără a căuta scuze sau a dramatiza ceea ce s-a întâmplat. Despărțirea sa, deși liniștită, poartă cu ea povara unui om care, deși pare gata să meargă mai departe, adăpostește în sine o înțelepciune ascunsă despre ce înseamnă despărțirea. Ceea ce i-a captivat pe adepții săi nu este doar sfârșitul unei povești de dragoste, ci modul în care amândoi au făcut acest pas. În loc să cedeze presiunii externe, Zlatirkoglu și Halil Ibrahim au optat pentru discreție, alegând să nu-și arate emoțiile în sfera publică. Au decis în mod conștient că despărțirile lor nu vor fi spectacole, ci mai degrabă momente de tranziție, în care își permit luxul de a se vindeca și de a-și reconfigura identitățile. Aceasta este lecția nu doar pentru ei, ci și pentru capacitatea umană de a învăța să renască din umbrele trecutului. Această tăcere a generat mai multă emoție decât orice declarație publică. Oamenii se întreabă: ce se va întâmpla cu Zlatirkoglu? Își va continua cariera cu același avânt ca înainte sau va lua o cale nouă, mai introspectivă? Aceeași întrebare este valabilă și pentru Halil Ibrahim. Mulți dintre fanii săi sunt răniți de lipsa unei explicații clare, dar alții înțeleg că adevărata schimbare nu este întotdeauna vizibilă în cuvinte. Uneori,
cel mai mare act de curaj este să continui fără a fi nevoie să justifici fiecare pas. În tăcerea lor, Zlatirkoglu și Halil Ibrahim devin un paradox. În timp ce lumea așteaptă scuze, o explicație sau cel puțin o încheiere definitivă, amândoi au ales tăcerea ca răspuns. Această alegere, pe care mulți o descriu ca o formă de reziliență, nu este altceva decât o strategie de viață. Amândoi recunosc că, la sfârșitul unei relații, singurul răspuns necesar este acțiunea, nu retorica. Capacitatea lui Zlatirkoglu de a găsi pace în propriul proces de vindecare este evidentă. Prin gesturile sale discrete și poziția fermă, ea a arătat clar că nu are nevoie de un spectacol public pentru a-și procesa durerea. Acum, atenția ei este concentrată asupra viitorului, asupra ceea ce vine după iubire, care, deși intensă, nu mai este destinul ei. Prin această călătorie tăcută, Zlatirkoglu a reușit să realizeze ceva mult mai valoros decât aprobarea celorlalți, propria pace interioară. Halil Ibrahim, la fel ca Zlatirkoglu, se confruntă cu un nou capitol, dar o face cu o atenție mai personală și mai puțin publică. Societatea, obișnuită să-l vadă ca pe o figură masculină puternică și hotărâtă, îl vede acum într-o lumină mai vulnerabilă. Această schimbare a imaginii sale publice, departe de a-i diminua atractivitatea, îl umanizează. Halil Ibrahim nu mai este doar un actor sau o figură de divertisment, este un om care a învățat că, uneori, tăcerea are mult mai multă greutate decât cuvintele. Despărțirea dintre Zlatirkoglu și Halil Ibrahim nu ar trebui văzută ca un eșec, ci ca o oportunitate de a se redefini. Ei au luat decizii care reflectă dedicarea lor față de progresul personal, mai degrabă decât față de imaginea publică. Lumea poate vedea ce aleg să dezvăluie, dar procesul pe care l-au trăit în spatele ușilor închise este mult mai profund. În acest altruism, au găsit libertatea de a se reconstrui fără cătușele așteptărilor altora. Deși fanii se pot simți triști în legătură cu sfârșitul acestei povești de dragoste, este posibil ca, în timp, să ajungă să înțeleagă adevărata natură a acestei despărțiri. Nu este un rămas bun definitiv, ci o reconfigurare a ceea ce are nevoie fiecare persoană pentru a fi fericită. Dragostea, în cele din urmă, nu este doar o chestiune de a fi împreună, ci de a ști când să renunți pentru a crește. Tăcerea care înconjoară despărțirea dintre Zlatirkoglu și Halil Ibrahim a lăsat o lecție la care puțini se așteptau. Nu orice sfârșit trebuie să fie zgomotos, unele sfârșituri sunt definite în liniște, în spațiul lăsat în urmă după ce totul a fost spus și făcut. Uneori, cele mai profunde lucruri sunt mai bine înțelese în tăcere decât în cuvinte. Și în această tăcere, atât Zlatirkoglu, cât și Halil Ibrahim își găsesc răspunsurile pe care le-au căutat. Lecția pe care ne o lasă este că despărțirile nu sunt întotdeauna sfârșitul. În multe cazuri, ele sunt începutul a ceva nou, ceva ce poate nu vedem la prima vedere, dar care, în timp, va dezvălui un viitor plin de noi oportunități și transformări. Astfel, călătoria lui Zlatirkoglu și Halil Ibrahim continuă, fiecare pe propriul drum, dar ambii cu certitudinea că, în cele din urmă, tot ce au nevoie este în ei înșiși. Pascali